Pentru fata ta, pentru Anais, cum o cheamă și pe fata mea, să ai noroc de familiuța ta. Din partea lui Calou, pentru tot iernul tu. Pentru toată unirea. Și pentru cumătul tău, pentru Romi, cea mai elegantă gazdă. Și pentru cumetrii care botează, care împreună formați echipa Champions League. Lasă-te pe melodia care a spus Romi, ca să intrăm cu servitorul la jos. Care a cântat înainte? Al doilea naș, Iisus să fie cu el, Dumnezeu să-ți ajute, frate, să ajungi și la biserică, să vii și înapoi, să-ți ajute Dumnezeu să fii cu noi la masa mare, să vedem câtă cinste dai. Te rog frumos, da? Hai că ți-o pălesc ce. Arată! E băiatul să moară, mă! Nu e la vrăjeală, să moară copiii. Atențiune, domnul Alin pe recepție. Spune așa. În primul rând, pentru finii tăi. Pentru Bebe și pentru Elisa. Pentru Dominic. Pentru Miran. Din partea lui Alin pentru finii tăi. Familiuța ta. În continuare din partea lui Alin. Pentru cumătul Romi și cumăta Cristina. Și cumătul lui la Moldova. Și pentru cumătul mic de la Moldova. De în continuare tot cu melodia asta.
Vă mulțumim foarte mult. Bă, ăsta e începutul, te lăsăm. Dar știm noi că îți facem onoare, că ești prietenul nostru. Dumnezeu să-ți ajute. Bă, fraților, avem aici un naș de botez, un copilaș care vorba aia, dacă de la vârsta asta, de la anii ăștia au început, Iisus să fie cu el, să-i ajute, cu cât mai mult să-și facă fiind, și spune că poți să-ți fiu tată la ani, la diferența dintre ani. La fiecare nuntă să mergi, pentru că la fiecare botez îți iartă Dumnezeu câte o greșeală, câte un păcat, știi? Hai mă, Arăsem! Ia caută mania frumoasă pentru Leo și pentru doamna lui Turkey System. Pentru de la Leo, pentru cumetrite, pentru bebe și pentru Elisa. Să dau 1 milion. Caută Turkey System. Dă-i-nu! Atențiune pentru filul tău, pentru Dominic. Stai așa că spune, 2 milioane din partea lui Leo. Pentru Robi și mătușa ta Cristina, până la 3 milioane. Pentru nevasta ta, pentru Renata ta, inimioara ta, sufletul tău. Și pentru toată lumea prezentă, fără nicio diferență din partea lui Leo. Deci să meargă Turkey, dacă îți pătesc. Mulțumim frumos, Guță! Avem aici al doilea cumătru de protest pe domnul Bebe! Haide, vă celul cu trandafirul. De la domnul Bebe, de la Vâlcea. Pentru filul tău, pentru Miran. Pentru fratele lui Dominic. Pentru mine și Mireasa. Pentru părinții lor. Pentru nevasta ta, pentru familiuța ta. Și pentru toată lumea asta prezentă, în egală măsură. Să 2 milioane pentru filul tău, pentru Miran. 2 milioane pentru bebe și Elisa. 3 milioane pentru familia lui Romi. Și pentru soția ta. Mergem în continuare.
metri. Chiar tu va... Dumnezeu să vă dea sănătate. Băi, fraților, eu știu că o tarotă adevărat. Când intră cineva trebuie să facă o primire. Ai mâncat ceva, dacă nu, să dăm de mâncare. Te rog, te-am bactare sau... Ce avem acolo prea la televizia Vila, dar e problema. Să meca mapte pe nau că sărace ca ce, și o publico, n-ai le evaluare, le chivedi, tale la nașoneghi ca-i boleni de comunii, da? Ce-arsi sărace, întrerupi săra o programă, le chivedi, tale la nașoneghi, ci sădeam, încă o dată din partea mea, să facem primirea aia care, pentru cea mai tare persoană care a intrat acum în curte. Și n-am ce carafică să e, ce leu tu. O ce mă mare să te trăiești din familie? Nu mai mare ce leu. Primirea! Venea să mă recurcă canadierul de baricata, te sulașe, ce gel manogelvi e bah. Vie bah. Nanu moliu. Preda. Nu, nanu moliu, vie bah. Bă, fraților, din momentul de față vă rugăm foarte frumos să vă dați la distracție, începe programul. Hai să ne ducem la locul nostru metru. Bun, tată, ne începem programul și apoi mai vedem noi până mâine ce va fi. Bună ziua! Bună ziua, la revedere! Bună ziua, Jean, Gral! Hai, dar ce, mantică? Stai să ne facem o poză. Asta direct își face poză, de parcă nu l-am mai văzut. Lasă-te să-și facă de răce, că nu-i pe bani. Păi ce soră, te dragă? La ce folosesc banii dacă nu
țigănia mami, să petrec sopra banii, să petrec sopra banii. La ce-ți folosesc banii, dacă ție spălduchii, dacă ție spălduchii. Ascultă ușa. La ce-ți folosește mameneală, dacă-ți plânge inima, dacă-ți plânge inima mea. Că totdeauna s-ar camezi, până ce-ame te bucăți. Că totdeauna s-ar camezi, până ce-ame te bucăți. E da bucă de achini, de mereu cam bubuchii, că țigăria mari se petrec sopra banii. Așa îmi place. Bebelașul? Miriam. Espa, aia de pe TikTok, am făcut bani. În primul rând, vocea mea. Inversas. Pentru mine și Elisa. Pentru un act și de mare valoare. Pentru oamenii de monitorul. Care a făcut ceva de 10 stele. Asta o videre. Dar la Marucalea, Matica.
Pentru scumpul tău băiat. Scumpa mea noră. Pentru scumpa ta noră. Pentru copilașilor. Să dă 50 de euro din partea lui Romine Monitorul. Pentru nași. În cinstea nașilor care ce spune Romi, i-a pus cu toată inima. Nașii de cununie. Pentru nașii de cununie. Caleu și Alin. Pentru Caleu și Alin. Am venit din inimă și din respect. Care a venit din inimă și respect. Le mulțumesc. Și ne mulțumește din suflet 100 de euro din partea lui Romi. 50 de euro pentru nașii de botez. Până la 150 de euro pentru nașii de botez. Care sunt Bebe, Care este Bebe toată mea Natasha. și nevasta ta Natasha. Și pentru Leo. Și atențiune pentru Leo, tot nașul de botez. Documentul meu Cosmin din Irlanda. Al documentul tău, Cosmin de la Irlanda. Valoare mondială. Care și cu toți e valoare mondială. Până la 200 de euro din partea lui Romine Monitorul. Pentru un cuvânt, nu pot să dau nume la toată lumea. Și ce spune Romine Monitorul într-un cuvânt? Nu poate să dea nume la toată lumea, că este multă lume. Toată lumea care au avut plăcerea și caracterul și onoarea să Pentru toată lumea care a venit cu caracter, cu onoare pentru familia ta și tu la rândul tău, mulțumesc. le mulțumește din toată inima. Până la 300 euro din partea lui Romi. Scumpa mea familie. Pentru scumpa ta familie. 350 de euro. Special pentru cumătul meu Cosmin. Special pentru cumătul tău, pentru Cosmin. Cumătul meu Gabi. Pentru cumătul tău, pentru Gabi. Cumătul meu Gagarin. Pentru cumătul tău, Gagarin. Toți cumetrii mei într-un cuvânt. Într-un cuvânt pentru toți cumetrii tăi, până la 400 euro din partea lui Romine Monitorul. În amintirea scumpilor mei părinți. Atențiune ce spune Romine Monitorul în amintirea scumpilor lui părinți. Cipci și Torița. Pentru Cipsi și Torița, care nu se uită niciodată. Până la 450 de euro. În amintirea scumpilor mei socri. Atențiune, în amintirea scumpilor lui socri. Care mi-au dat cea mai de valoare femeie. Care a dat cea mai de valoare nevastă. Care ți-a dat forță și putere și care împreună a făcut un imperiu. Care este Cristina mea. Care este Cristina ta. Viața mea. Viața și inima ta. Idolul meu. Idolul tău. Șefa familiei. Șefa familiei. Fă melodia aia. Pune-mă melodia aia și cântă. Nevastă pofnele. Fă-ți prima dată pentru părinți, pentru toți. Toate rog frumoase. Lasă la fratele tău să știi ce. Bă, dacă Aia ți-ai făcut-o la tine. Da, mulțumim, Acord. Prima dată pentru părinții lui